Sunt Luigi Mițoi, pastorul Bisericii Betania, alături de care vă salut cu bucurie. Stimați prieteni și frați creștini, apreciem interesul dumneavoastră pentru înțelegerea Scripturilor și vă încurajăm să credeți promisiunile lui Dumnezeu din Biblie și să-L cunoașteți în mod personal pe Mântuitorul Iisus Hristos. El este soluția lui Dumnezeu pentru toate problemele dumneavoastră. Vă mulțumim că veți rămâne alături de noi, ascultând mesajul care urmează, și vă încurajăm să ascultați și alte predici vizitând site-ul nostru la www.betanii.cc sau www.bisericabetania.com. Vă dorim din inimă audiție plăcută! Frați și surori, dragi prieteni, fiți binecuvântați de Domnul, fiți bineveniți dumneavoastră care sunteți în sanctuar și fiți bineveniți toți cei care sunteți online în această seară. Suntem la lecția numărul 52 din cartea Apocalipsa, capitolul 20, și vrem în seara aceasta să citim cuvântul Domnului. Drept pentru care vă invităm în semn de respect să vă ridicați în picioare și cei care aveți Bibliile cu dumneavoastră să le deschideți la Apocalipsa, capitolul 20, ultima carte a Bibliei, capitolul 20. Începem citirea cu versetul 6 și vom citi până la sfârșitul capitolului. Apocalipsa 20, versetul 6. Fericiți și sfinți sunt cei ce au parte de întâia înviere. Asupra lor, a doua moarte n-are nicio putere, ci vor fi preoți ai lui Dumnezeu și ai lui Hristos și vor împărăți cu el 1000 de ani. Când se vor împlini cei 1000 de ani, Satana va fi dezlegat și va ieși din temnița lui ca să înșele neamurile care sunt în cele 4 colțuri ale pământului, pe Gog și pe Magog, ca să-i adune pentru război. Numărul lor va fi ca nisipul mării. Și ei s-au suit pe fața pământului și au înconjurat tabăra sfinților și cetatea prea iubită. Dar din cer s-a coborât un foc care i-a mistuit. Și diavolul care îi înșela a fost aruncat în iazul de foc și de pucioasă, unde este fiara și prorocul mincinos, și vor fi munciți zi și noapte în vecii vecilor. Apoi am văzut un scaun de domnie mare și alb și pe cel ce ședea pe el. Pământul și cerul au fugit dinaintea lui și nu s-a mai găsit loc pentru ele. Și am văzut pe morți, mari și mici, stând în picioare înaintea scaunului de domnie. Niște cărți au fost deschise și a fost deschisă o altă carte, care este cartea vieții. Și morți au fost judecați după faptele lor, după cele ce erau scrise în cărțile acelea. Marea a dat înapoi pe morții care erau în ea, moartea și locuința morților au dat înapoi pe morții care erau în ele. Fiecare a fost judecat după faptele lui. Și moartea și locuința morților au fost aruncate în iazul de foc. Iazul de foc este moartea a doua. Oricine n-a fost găsit scris în cartea vieții a fost aruncat în iazul de foc. Amin. Vă mulțumesc, vă invit respectos să vă reocupați locurile, să stați în prezența Domnului, să vă găsiți un loc comod, sufletul să se odihnească în prezența Dumnezeului pe care îl căutați și pentru care sunteți prezenți aici. Să vă fie sufletul și inima plină de bucurie pentru Evanghelia Domnului și să n-aveți nicio piedică atât de mare încât să vă abate, să vă împiedice să ascultați Evanghelia în această seară. Lecția numărul 52, mileniul. Lecția trecută am vorbit despre Armagedonul înainte de mileniu. A fost o lecție introductivă la subiectul acesta, mileniu. Și în această seară revenim și continuăm cercetarea Scripturilor și intenția noastră de a cunoaște mai bine Cuvântul lui Dumnezeu. Mileniul este o perioadă de 1000 de ani, timp în care Satana va fi legat și închis în adânc, timp în care Anticrist și prorocul mincinoși sunt aruncați în iazul de foc și de pucioasă. În Apocalipsa, de 6 ori întâlnim acest termen, acest cuvânt, care denumește o perioadă de timp de 1000 de ani, și niciodată în Biblie, nici unde, în celelalte 65 ale cărții, nu mai este nicio mențiune directă folosind cuvântul mileniu sau 1000 de ani. Aș vrea, în primul rând, să ne uităm la câteva interpretări istorice despre mileniu.
Locul unde se va desfășura mia aceasta de ani este foarte controversat. Unii cred că mia aceasta de ani se va derula pe pământ, pentru că această categorie de oameni, de comentatori ai Bibliei, folosesc o interpretare literală a Scripturilor, crezând negru pe alb ce spune Biblia, 1000 de ani pe pământ. Alți oameni, alți comentatori biblici, folosind o interpretare simbolică, spiritualizează toate profețiile despre mileniu, folosind texte biblice, ca cele din Psalmul 90, versetul 4, căci înaintea ta 1000 de ani sunt ca ziua de ieri care a trecut, adică ori o zi, ori 1000 de ani e tot acolo, sau 1 Petru 3:8, o zi la Domnul este ca 1000 de ani și 1000 de ani la Domnul sunt ca o zi. Adevărul este că aceste versete sunt în Biblie, dar la fel de adevărat este faptul că în aceste afirmații sunt cuvinte care spun pentru Dumnezeu 1000 de ani este ca o zi, nu pentru noi. La Dumnezeu 1000 de ani este ca o zi, nu la noi. La noi o zi e ca o zi și 1000 de ani este ca 1000 de ani. Noi trăim în timp, timp în care Dumnezeu trăiește în afara timpului. Pentru că Dumnezeu nu depinde de timp ca noi, la El timp puțin sau timp mult e tot acolo. El nu trăiește în timp, la Dumnezeu nu-i seara acum ca la noi. Dumnezeu trăiește în veșnicie. Nu există timp, zi, noapte, dimineață, seara, Dumnezeu nu se grăbește. Noi câteodată trecem peste speed, adică mergem cu viteză cu mașina mai mare, pentru ca să ajungem acasă devreme, pentru că ne așteaptă cineva. Dumnezeu nu este pus niciodată într-o astfel de situație. El nu e în timp, El nu e în spațiu. El nu depinde de aceste dimensiuni care sunt doar pe planeta Pământ. În legătură cu mileniul de-a lungul timpului, 2000 de ani de biserică creștină, s-au conturat mai multe interpretări teologice. Prima dintre ele este premilenismul, din nou trebuie să introducem câțiva termeni tehnici, ei sunt consacrați în escatologie, adică în studiul despre vremurile din urmă, și nu putem să-i ocolim. Premilenismul, postmilenismul și amilenismul sunt cele trei mari interpretări majore care vorbesc despre mileniul, după cum atunci când am vorbit despre necazul cel mare, aduceți-vă aminte că erau mai multe interpretări fundamentale. Premilenismul vine de la prefixul pre, adică înainte, potrivit căruia Mântuitorul Iisus Hristos va răpi biserica înainte de necazul cel mare sau cândva în timpul necazului, însă se va întoarce cu biserica pe pământ pentru 1000 de ani după consumarea necazului cel mare, după Armagedon, necazul cel mare, Armagedon, și pur și simplu pe pământ va fi o perioadă de 1000 de ani când Iisus Hristos va coborî cu biserica pe pământ și pe pământ va fi o domnie a lui Iisus Hristos de 1000 de ani. În această perioadă de 1000 de ani va domni pacea și dreptatea. Acest punct de vedere are cei mai mulți adepți dintre toți cei care își afirmă credința în Iisus Hristos și cunoașterea cărții Apocalipsa. Postmilenismul, post vine de la prefixul după, post după, potrivit căruia Mântuitorul Iisus Hristos va reveni pe pământ după 1000 de ani de fericire. Interpretarea aceasta teologică spune că deja în lume tehnologia, ordinea, știința încep să creeze stabilitate, lucrurile încep să meargă bine, moralitatea se ridică, civilizația își spune cuvântul, crimele se împuținează, violurile dispar, răutatea dispare, oamenii devin mai buni și așa încet, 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 încet apare pacea și dreptatea pe pământ și dintr-o dată ne trezim într-o 1000 de ani de bunăstare, de bunătate, de credincioșie, de respect, de amabilitate și de toate cele care au legătură cu binele. Și când se va termina perioada aceasta de timp, va reveni și Iisus Hristos pe pământ. Își va răpi biserica și va începe veșnicia.
Acest punct de vedere a fost foarte popular după secolul IV, cam până prin secolele 18-19. Sau mai bine spus, imediat după reformă, lucrurile au început să se schimbe. Astăzi, postmilenismul are foarte puține adepți. Amilenismul vine de la prefixul a, care înseamnă fără, adică fără mileniu, potrivit căruia nu există nicio domnie de 1000 de ani a lui Iisus Hristos, nici în cer și nici pe pământ. Oamenii care folosesc acest punct de vedere, care interpretează Biblia în felul acesta că nu există mileniu, ei spiritualizează toate profețiile care vorbesc despre mileniu. Și dacă dumneavoastră sunteți atenți, veți constata că sunt predicatori care spiritualizează foarte mult textul pe care îl citește. Vă dau un exemplu. Dacă vorbesc despre apă, spiritualizează apa. Dacă vorbesc despre fereastră, spiritualizează fereastra. Dacă vorbesc despre ușă, spiritualizează ușa. De pildă, vă dau un exemplu din Scriptură. Pilda samaritanului milostiv. Ce este uleiul? Ce este animalul? Calul sau măgarul pe care a fost pus cel bătut? Ce este hanul? Ce este hangiu? Întotdeauna o pildă nu ne este dată ca să explicăm absolut toate elementele din ea. O pildă e o întâmplare imaginară care are un singur adevăr central. E o povestire imaginară în care este așezat un adevăr central, dar e îmbrăcat cu o povestire. Dar nu toate părțile povestirii acum trebuie spiritualizate și găsite o conotație, un înțeles spiritual. Ce înseamnă hanul, ce înseamnă hangiu, ce înseamnă scufia aia pe care o are pe cap, pantofii, și la toate cele noi le găsim o semnificație. Și spiritualizăm Scriptura atât de mult încât spunem ce vrem din ea. Că hanul, dacă vreau să spun că e un loc unde se duc cei bolnavi și e biserica, pot să spun. Dacă vreau să spun că e un bar unde merg bețivii, pot să spun. Dacă vreau să spun că e o casă de prostii unde se adună oamenii răi, pot să spun. Și spun ce vreau. Asta nu înseamnă că nu sunt părți din Scriptură care trebuie spiritualizate, dar de la origine încoace. Există această școală de gândire care formează predicatori și care spiritualizează absolut tot în Scriptură. Și cu fiecare text din Scriptură, oamenii aceștia care spiritualizează Scriptura fac ce vor ei. Și îi dau înțelesul care îl vor ei. Un mare pericol atunci când cercetăm și interpretăm Scriptura este să fim infidel textului și să-l spiritualizăm. Și să-i dăm tot felul de înțelesuri. Luăm un cuvânt și îl împodobim. Amileniștii spun că nu e mileniu. Și că toate textele care vorbesc despre mileniu, de fapt, trebuie spiritualizate. Că nu vorbesc despre mileniu. Întrebarea este, atunci de unde mai știm când vorbește Biblia despre credință că vorbește despre credință? Hai să o spiritualizăm și pe asta. Și când vorbește Biblia despre înfrânare și despre neprihănire și despre pocăință și despre fapte bune, de unde mai știm că vorbește Biblia despre asta? Hai să mergem și aici cu spiritualizarea. Și le tot spiritualizăm până când facem ce vrem cu Scriptura. Este un obicei dăunător, frați și surori. Hermeneutica Bibliei, adică felul în care o interpretezi. Biblia este o carte care se pretează la tot felul de interpretări. De aceea s-au format tot felul de confesiuni religioase. Vă mai spuneam eu într-o împrejurare, chiar dacă mi-a timp să vă spun asta, totuși e important să fixăm lucrul ăsta. Am fost abordat într-o împrejurare de doi oameni, îmbrăcați în negru, care m-au întrebat dacă nu vreau să îl primesc în inima mea pe Iisus Hristos. Eu m-am uitat la ei și înainte să am timp să le răspund că eu am făcut deja lucrul acesta, ei mi-au spus, cred că vrei să faci asta. Și atunci, sigur că a trebuit să merg mai departe cu răspunsurile, fără să mai am timp să le răspund la întrebările din urmă. Și i-am întrebat, ce presupune să-L urmezi pe Iisus Hristos din punctul vostru de vedere? Și ei mi-au spus, nimic. Să-L primești atât. Și am spus, cu alcoolul cum e? Și cu... Și i-au spus, aha, știm la ce te gândești acum. Tu vrei să ne întrebi dacă îl primești pe Iisus în inimă, dacă mai ai voie să bei și dacă mai ai voie să fumezi și dacă mai ai voie să faci, știm. Voi totdeauna puneți întrebări de genul ăsta, ziceau ei.
Și de uite cum. Scriptura spune că alcoolul este vrăjmașul omului? M-au întrebat ei. Și eu am spus da. Scriptura spune că tutunul este dușmanul omului sau, mă rog, drogurile sau minciuna sau toate celelalte. Și eu am spus da. Ei s-au uitat la mine zâmbind și mi-au spus. Scriptura spune, iubiți-vă vrăjmași. Dacă alcoolul îți este vrăjmaș, iubește-ți vrăjmași. Întrebarea e următoarea. Când Biblia spune iubește-ți vrăjmașii, se referă la păcatul, la diavolul, la iadul care sunt vrăjmașii omului? Dacă da, avem o mare problemă. Cu Scriptura poți face ce vrei. Dacă n-ai o minte curată și o inimă care se teme de Domnul, dar și responsabilitatea că ce spui într-o zi vei da socoteală. De aceea despre același eveniment sunt zeci și zeci de interpretări. Sunt oameni care dezbracă textele biblice, le dezgolesc de orice supranatural. Sunt oameni care nu mai văd decât supranatural. Dar revenind, în primele trei secole ale creștinismului, majoritatea liderilor bisericii au fost premileniști. Papias, Justin Martirul, Ireneu, Tertulian, toți erau premileniști. Spre exemplu, ei își spuneau chiliaști. Chilioi înseamnă o mie, adică adepții ai mileniului. Începând cu secolul IV, când apare Augustin și după ce scrie celebra lui carte, Cetatea lui Dumnezeu, această persoană, prin tot ceea ce spune și face, promovează un alt punct de vedere, o altă interpretare a învățăturii despre mileniu. Acest subiect al mileniului, Augustin l-a tratat în această carte a lui, în care, printre altele, încurajează și cultul moaștelor sfinților. Augustin, care este citat ca un părinte bisericesc, în această carte a încurajat cultul moaștelor sfinților. Adică oasele lui Cutare, din mormânt, mort acum 500 de ani, alea dacă le ridici, le lovești unul de altul și mai faci două mătănii și nu mai știu ce, alea dintr-o dată au putere să vindece, să dea viață, să... El, printre altele, în cartea aceea, a promovat și învățătura aceasta. Augustin a fost ucenicul lui Clement din Alexandria și al lui Origen, părintele simbolisticii scripturilor. Aceștia au fost cunoscuți în istoria creștinismului drept teologi care spiritualizează interpretarea scripturilor. De pildă, Biserica Romano-Catolică, după ea Luther, Calvin, au adoptat interpretarea amilenistă, adică nu există mileniu în opinia lor, și exclud perioada aceasta de 1000 de ani, între răpire și eternitate pe noul pământ, ca o perioadă de domnia lui Iisus Hristos când se concentrează la Israel. De ce? Doar pentru faptul că textele biblice care vorbesc despre mileniu sunt spiritualizate și nu cred ce scrie și interpretează că ar trebui să fie înțeles altfel decât scrie. Haideți să privim în al doilea rând care sunt caracteristicile mileniului. În primul rând, Biblia spune că dreptatea este o caracteristică a mileniului. Ceea ce ne face nouă viața amară este nedreptatea, pe care nu o putem evita la modul general deloc și la modul special nu o putem elimina cu desăvârșire. În Psalmul 45, versetele 7 și 8, cuvântul Domnului spune: Tu iubești neprihănirea și urăști răutatea. De aceea, Doamne Dumnezeule, de aceea Domnul Dumnezeul tău te-a uns cu un de lemn de bucurie mai presus decât pe tovarășii tăi de slujbă. Smirna, aloia și casia îți umplu de miros plăcut toate veșmintele. În casele tale împărătești de fildeș, te înveselesc instrumentele cu coarde. Sau în Psalmul 72, versetele 12 la 14. Că cel va izbăvi pe săracul care strigă, pe nenorocitul care nu are ajutor. Va avea milă de cel nenorocit și de cel lipsit și va scăpa viața săracilor. Îi va izbăvi de apăsare și de silă și sângele lor va fi scump înaintea lui. Sau Isaia 2 cu 4. El va fi judecătorul neamurilor. El va hotărî între un număr mare de popoare, așa încât din săbile lor își vor face fiare de plug. Din sulițele lor cosoare. Niciun popor nu va mai scoate sabia împotriva altuia și nu vor mai învăța arta războiului. Vreau să vă întreb, dacă mileniu nu există, când va avea loc
aceste evenimente. Oamenii se așteaptă ca tratatele lor de pace, încheiate pe un continent sau altul, semnate de mari lideri politici, să aducă pace astăzi pe pământ. O pace care se întreține cu tancuri, o pace care se întreține cu miliarde de dolari cheltuiți pentru înarmare și cu poliție și cu armată. O astfel de stare, de fapt, cred oamenii că promovează pacea. Când vor lua oamenii țevile de la tancuri să facă din ele instrumente pentru agricultură și pentru industrie? Când vor distruge absolut tot armamentul și îl vor folosi, cine știe, pentru ce lucruri pașnice? Când, dacă nu în perioada mileniului? Dacă adepții amilenismului găsesc o altă perioadă de timp din istorie, când nu va mai fi nevoie de armată, de poliție, de închisoare, de tunuri, de săbii, de puși, de pistoale, de reguli aspre, de cătușe, de sirene, atunci putem desfința mileniul și să spiritualizăm textele care vorbesc despre el ca și cum ar vorbi despre altceva. Chiar dacă nu scrie nicăieri în Biblie despre mileniu decât în cartea Apocalipsa, în capitolul 20, acolo scrie de 6 ori. Niciodată Hristos n-a spus adevărat, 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 adevărat vă spun. A spus cel mult de 2 ori, adevărat, adevărat vă spun. Ca să dea de înțeles că lucrul pe care urmează să-l spună este atât de important încât el insistă de 2 ori asupra lui. Dar dacă insistă de 6 ori asupra lui, mă gândesc că este destul de important. Al doilea element care va fi caracteristic perioadei de 1000 de ani, mileniului, este pacea. Nedreptatea conduce de obicei la război și dreptatea conduce de obicei la pace. Citiți, vă rog, Psalmul 72, versetele 3 și 7. Munții vor aduce pace poporului și dealurile de asemenea, ca urmare a dreptății tale. Observați, ca urmare a dreptății va fi pace. În zilele lui va înflori cel neprihănit și va avea belșug de pace până va mai fi lună. Sau Isaia 2:4, pe care l-am mai citit, sau Isaia 9:5-6, căci orice încălțăminte purtată în sabie, căci orice încălțăminte purtată în învălmășeala luptei și orice haină de război tăvălită în sânge, vor fi aruncate în flăcări ca să fie arse de foc, căci un copil ni s-a născut, un fiu ni s-a dat și domnia lui va fi pusă pe umărul lui. Dacă citim contextul acestui text, vom observa că privește procesul nașterii Domnului Iisus Hristos cu toate efectele pe care le aduce mântuirea până la sfârșitul veacului. O a treia caracteristică este fericirea. În prezența dreptății și a păcii, oamenii sunt fericiți, au stabilitate, au confort, au liniște sufletească. Citim cuvântul Domnului din Isaia 9, versetele 1 și 3. Totuși, întunericul nu va împărăți veșnic pe pământ, în care acum este necaz. După cum în vremurile trecute a acoperit țara cu o cară, țara lui Zabulon, țara lui Neftali, în vremurile viitoare va acoperi cu slavă ținutul de lângă mare, țara de dincolo de Iordan, Galileea neamurilor. Sau Isaia 25:6-8. Domnul oștirilor pregătește tuturor popoarelor pe muntele acesta, pe care munte, spuneam noi data trecută pe care, un ospăț de bucate gustoase. Atenție! Tuturor popoarelor lumii, tuturor națiunilor lumii. De câte ori în istoria umanității au fost toate națiunile lumii pe un munte unde Dumnezeu le-a pregătit bucate gustoase? Poate vreun istoric să spună, să răspundă la această întrebare? Și textul biblic este lung. Nu-l citesc doar din lipsă de timp, însă fiecare dintre noi îl putem citi acasă. Un al patrulea element specific mileniului este longevitatea, adică viață lungă și sănătate specială, deosebită, adică sănătate în toată puterea cuvântului. Moartea nu a fost ideea lui Dumnezeu, a fost consecința păcatului omenesc, păcat pe care l-a ales Adam. În Genesa 3:19, cuvântul Domnului vorbește despre asta. În sudoarea feței tale să-ți mănânci pâinea până te vei întoarce în pământ, căci din el ai fost luat, țărână ești, te vei întoarce în țărână. Imediat după căderea în păcat, oamenii au trăit mult. Aduceți-vă aminte de Adam, a trăit 930 de ani, Metusala a trăit 969. Cu puțin înainte de potop, oamenii au trăit în jur de 120 de ani, însă după potop și în vremurile noastre, oamenii trăiesc maxim 80 de ani, pentru cei mai tari 80 de ani, foarte puține excepții trec de 80. Potrivit profețiilor, viața în timpul mileniului se va prelungi foarte mult. Aduceți-vă aminte de Isaia 65:23. Nu vor munci degeaba și nu vor avea copii care să-i vadă pierind, căci vor alcătui o sămânță binecuvântată de Domnul și copiii lor vor locui împreună cu ei. Nu vor mai fi
În el nici copil cu zile puține, nici bătrân care, care să nu-și împlinească zilele, căci cine va muri la vârsta de 100 de ani, va fi încă tânăr, tânăr la 100 de ani. Când s-a întâmplat asta pe pământ? Vorbește Isaia despre vremurile patriarhilor care au trecut sau despre vremea lui Noe? Când după Isaia, care a trăit cu aproximativ 2800 de ani înainte de noi astăzi, s-a mai numit cineva tânăr la 100 de ani? Unde așezăm această profeție biblică decât să o spiritualizăm ca să scăpăm de ea? Dar dacă o citim așa cum e scris, unde o așezăm în istorie? Care om se numește tânăr la 100 de ani? Că după 40 încep să te numești nu știu cum. Amos 9 cu 13 vorbește despre prosperitate materială, o altă caracteristică a mileniului. Bunătatea materială este o expresie a binecuvântării lui Dumnezeu. Iată, vin zile, zice Domnul, când plugarul va ajunge pe secerător și cel ce calcă strugurii pe cel ce împrăștie sămânța, când mustul va picura din munți și va curge de pe toate dealurile, voi aduce înapoi pe prinșii de război ai poporului meu Israel. Ei vor zidi iarăși cetățile pustite și le vor locui, vor sădi vii și le vor bea vinul, vor face grădini și le vor mânca roadele. Amos, capitolul 9, versetele 13-14. O așa sa caracteristică, natura va fi izbăvită de sub blestem. Aduceți-vă aminte ce profețea Pavel scriind către cetățenii din Roma, în capitolul 8, versetul 19 la versetele 19 la 22 în epistola către Romani. De asemenea, și firea așteaptă cu o dorință înfocată descoperirea fiilor lui Dumnezeu, căci firea a fost supusă deșertăciunii, dar nu de voie, ci din pricina celui ce a supus-o. Cu speranța însă că și ea va fi izbăvită din robia stricăciunii ca să aibă parte de zlobozia slavei copiilor lui Dumnezeu. Dar știm că până în ziua de azi toată firea suspină și suferă durerile nașterii. Cine-i toată firea? Natura. Aduceți-vă aminte ce spunea Isaia în capitolul 11. Atunci lupul va locui împreună cu mielul. Când vreodată a locuit lupul cu mielul? Pardosul se va culca împreună cu iedul. Leopardul, care este un animal feroce și omoară celelalte ființe, chiar dacă este sătul, va locui împreună cu mielul, cu iedul. Vițelul cu puiul de leu, vitele îngreșate vor fi împreună și le va mâna un copilaș. Vaca cu ursoaica vor paște la un loc, puii lor se vor culca împreună. Leul va mânca paie cu bou. Nu știu ce dinți va avea leul atunci să mănânce paie, pentru că nu are astăzi decât canini, adică dinți ascuțiți, așa ca săgeata. Cum va mânca el paie cu dinții care sunt în vârf ca o săgeată? Nu știu. Dar așa spune Scriptura că se va întâmpla. El are dinții formați în așa fel, cavitatea bucală, încât să sfâșie. El mănâncă carne, el pradă, el omoară, el distruge. Ei, spune Scriptura că va mânca paie ca bou și cu bou, unul lângă altul. Să te uiți, să te miri și să nu știi ce să crezi. Pruncul de țâță se va juca la gura bortei năpârcii, adică se va juca alături de cel mai veninos șarpe. Copilul înțărcat va băga mâna în vizuina basilicului. Basilicul este un șarpe foarte otrăvitor, ceva care otrăvește, o vietate foarte otrăvitoare. Nu se va mai face niciun rău și nici o pagubă pe muntele meu cel sfânt, căci pământul va fi plin de cunoștința Domnului, ca fundul mării de apele care îl acoperă. Isaia 41, în locul spinului se va înălța chiparosul, în loc de mărăcini vor crește mirt și în locul acesta pentru slava Domnului un semn veșnic și nepieritor. Voi face să izvorască râuri pe dealuri. Tot Vechiul Testament, în mod special Ezechiel, Zaharia, Isaia, Psalmii, sunt absolut abundente de texte care nu s-au împlinit. N-ai unde să le așezi. În cea mai prosperă parte a istoriei umane nu le poți așeza. În cea mai cuminte perioada istoriei nu le poți așeza. E nevoie de o perioadă numit mileniu în care să le așezi. Dar dacă spiritualizezi textele acestea, atunci poți scăpa de mesajul lor care te cheamă să speri că se va împlini. În al șaptelea rând, o altă caracteristică a mileniului este că Domnul Iisus Hristos va fi prezent în mileniu ca un domn al mileniului. Sunt multe texte biblice, citesc doar unul scurt.
Isaia 2:4, el va fi judecătorul neamurilor, el va hotărî între un mare număr de popoare, așa încât și săbile lor își vor făuri fiare de plug, și am mai citit textul acesta. Și Zaharia 14, Domnul va fi împărat peste tot pământul. În ziua aceea Domnul va fi singurul domn. Uitați-vă dumneavoastră la domnul Mohamed, la domnul Buddha, la domnul Confucius, la domnul tot felul de idoli făcuți din piatră, din metal, din lemn. Uitați-vă că lumea e plină de domni. Domnul, tot felul de domni. Ei, spune Scriptura că va fi o vreme în care va fi un singur domn pe pământ. Isaia 60 vorbește despre picioarele lui care vor sta în ziua aceea pe muntele măslinilor. Când vor sta picioarele Domnului Iisus Hristos pe muntele măslinilor? De asemenea, Ezechiel 43, versetele 2, 4, 5, 7 sau 44, 1 la 2. Sunt foarte multe texte biblice care vorbesc despre vremea aceasta. Isaia 4, versetele 2 la 5. Dar continuăm, o altă caracteristică. Biserica va fi cu Mântuitorul. Biserica va fi cu Mântuitorul. Ea nu se va mai despărți niciodată de mirele ei. Și cântau o cântare nouă și ziceau: vrednic ești tu să iei cartea și să-i rupi pecețile, căci ai fost junghiat. Apocalipsa 5, 9 la 10 sau 20, 4 la 6 sau Luca 19. În al nouălea rând, Israel va redeveni poporul misionar al lui Dumnezeu în perioada aceasta de 1000 de ani. În vremurile viitoare, Iacov va prinde rădăcină, Israel va înflori și va odrăzli și va umple lumea cu roadele lui. Isaia 27 cu 6 sau 14 cu 2 sau 60, 10 la 16 sau 61, 5 la 6, și sunt foarte multe locuri profetice în Scriptură care se îndreaptă înspre această perioadă de timp. Zaharia 8 cu 3. Așa vorbește Domnul: mă întorc iarăși în Sion și vreau să locuiesc în mijlocul Ierusalimului. Ierusalimul se va chema cetatea cea credincioasă, cea fidelă. Și muntele Domnului oștirilor se va chema muntele cel sfânt. Sau Isaia 66, 18 la 22. În perioada mileniului, păcatul va fi eliminat în mare măsură, deoarece diavolul, fiind legat, nu mai ispitește pe oameni. Însă oamenii, pentru că au în continuare o fire păcătoasă, vor continua să păcătuiască. Aduceți-vă aminte, recitesc ceea ce am citit mai devreme, un cuvânt al Domnului. Cel ce va muri la 100 de ani va fi blestemat ca păcătos. Asta înseamnă că oamenii atunci vor fi păcătoși. Numai că intensitatea păcatului, deoarece nu mai există diavolul care să ispitească, să terorizeze, să regizeze situații în care oamenii cad în păcat, el este legat și activitatea lui este întreruptă, oamenii vor păcătui foarte, foarte puțin, și toate celelalte consecințe ale păcatului, boala, moartea, absolut violența, toate se vor reduce până la minim. Mileniul însă, din nefericire, se va sfârși în mod tragic, pentru că potrivit profeției din Apocalipsa 20, Dumnezeu la sfârșitul acestei perioade de 1000 de ani îl va dezlega pe diavolul, și pentru o perioadă scurtă de timp el va avea libertate pe pământ, va strânge toți oamenii, va fi ca nisipul mării, spune Biblia, oamenii pe pământ, și împreună se vor ridica cu război împotriva cetății sfinte, împotriva lui Dumnezeu. Citiți, vă rog, versetele 3, 7 și 8 din Apocalipsa 20. Neamurile vor fi corupte de diavolul la sfârșitul mileniului. Nu vi se pare ciudat că va fi 1000 de ani fără diavolul? Și cum va fi dezlegat oamenii? O așa natură păcătoasă au și un așa puțin discernământ, încât vor accepta să fie corupți de diavolul imediat împotriva lui Dumnezeu. Judecata finală. Priviți, vă rog, versetul 11 în jos din capitolul 20, vorbește despre judecata finală. Este o vreme a socotelilor pentru fiecare lucru. Astăzi, judecata noastră este direct proporțională cu cunoașterea adevărului, cu motivația cu care judecăm și cu capacitatea cu care judecăm. Aceste trei elemente întotdeauna sunt absolut importante într-o judecată. În primul rând, trebuie să cunoști absolut tot ce se poate cunoaște despre situația pe care o judeci. Pentru că dacă nu cunoști toate lucrurile, judeci în necunoștință de cauză.
Dacă judeci doar ținând cont de o parte a lucrurilor petrecute într-un eveniment. 2. Trebuie să fii corect motivat, să ai inima sinceră, nu să ai dorința să faci rău. Că într-o judecată lucrurile se pot mișca puțin în stânga și în dreapta de judecător. Și în al treilea rând, trebuie să ai și minte să judeci, că dacă n-ai, degeaba ai toate dovezile pe masă și degeaba ai și inimă bună. Dacă n-ai minte, dacă n-ai discernământ, dacă nu ți-a dat Dumnezeu darul, harul acesta, mai rău faci decât bine. Ei, judecata aceasta însă este o judecată în care cel mai rău dintre muritori poate să aibă încredere. Este singura judecată din fața tronului alb. Există multe judecăți. Prima dintre ele este judecata conștiinței. Asta conduce la pocăință. Ești de judecata mea despre mine. Eu mă judec pe mine și mă găsesc nemeritos ca să merg în rai, adică merg în iad. Pentru că nu vreau să merg în iad, mă pocăiesc. Și eu mă judec în fața lui Dumnezeu și recunosc că-s vinovat, că-s păcătos, că trăiesc într-o natură care nu se poate ridica la nivelul excelenței sfințeniei lui Dumnezeu. Asta este judecata conștiinței. Poate fi însă, citim asta în 1 Corinteni, capitolul 11, poate fi judecata lui Dumnezeu manifestată printr-un necaz, printr-o nenorocire care vine peste mine, ca un gest de cercetare și de avertizare și de intenție de corectare a lui Dumnezeu pentru mine. Și prin necazul prin care trec, eu sunt obligat să-mi ridic privirea înspre cer, să realizez că am luat o razna, îngânfat și mândru de banii mei, de realizările mele, de poziția mea sau de alte lucruri care pot dezechilibra un muritor. Revin cu picioarele pe pământ, îmi vine mintea la cap și spun, o, Doamne, lucrurile care mi le-ai dat să mă bucur m-au îndepărtat de tine. Îți mulțumesc că pentru o vreme ai îngăduit să trec printr-o situație critică ca să văd realitatea cu ochii tăi. Și eu folosesc timpul acesta de necaz, de criză, ca să mă îndrept pe calea Domnului. Nuiaua Domnului mă îndreaptă pe calea Domnului. Dar sunt și oameni pe care nici măcar nenorocirile vieții nu-i aduc la pocăință pentru că nu vor să se pocăiască. Și scrâșnind din dinți în mijlocul necazurilor, îl blesteamă pe Dumnezeu. Dacă oamenii nici prin judecata conștiinței și nici prin judecata greutăților vieții nu vor să se pocăiască, atunci oamenii aceștia vor ajunge în a treia instanță a judecății, unde nu mai există posibilitatea de pocăință și acolo se pronunță sentința la stânga. Ei bine, aduceți-vă aminte de ce spunea Pavel în 1 Corinteni, capitolul 11. Fiecare să se cerceteze dar pe sine însuși. Observați că judecata este absolut individuală. Judecata pocăinței este individuală. Fiecare să se cerceteze pe sine însuși. Versetul 30. Din pricina aceasta sunt între voi neputincioși, bolnavi și nu puțin dorm. Cuvântul de aici este același folosit în 1 Corinteni 15. Mor. Dacă ne-am judecat singuri, n-am fi judecați. Versetul 32. Dar când suntem judecați, suntem pedepsiți de Domnul, ca să nu fim osândiți odată cu lumea. Odată cu lumea este înaintea tronului alb, înaintea scaunului de judecată alb. Acolo e lumea judecată. Acolo nu sunt sfinții judecați. Sfinții sunt judecați acum. Acum sunt judecat eu, nu atunci. Pentru că la noapte poate reveni Hristos să mă ia. Judecata asupra mea este făcută. Sentința este dată. În ce fel este judecata asupra mea făcută? Aș vrea să accelerez puțin prezentarea mea, pentru că mai am doar 2 sau 3 minute, de aceea vreau să mai spun următoarele lucruri. La sfârșitul mileniului, care va avea loc la sfârșitul războiului final, diavolul va fi dezlegat. El va corupe cei mai mulți dintre oamenii care locuiesc pe planeta Pământ și care s-au bucurat de pace și de tate într-o mie de ani și n-au învățat nimic. Cât de corupt e omul? Omul este o ființă coruptibilă, adică poți să-l influențezi înspre rău. Dacă la un om de 10 ori îi spun că Dorin Juravlea este rău, omul acela va crede. De aceea Biblia spune, dați afară bârfitorii. Știți cât rău fac ăștia? Foarte mare rău, frate și surori. Dar teologia noastră îi îngăduie. Oamenii ăștia fac foarte mult rău. În sfârșit, revenind la subiectul nostru, observați că toți oamenii nemântuiți vor sta înaintea tronului alb pentru a fi judecați de faptele lor. Faptele lor exprimă necredința lor.
După cum faptele credincioșilor exprimă credința credincioșilor. Întotdeauna credința nu este măsurată după vorbe și după afirmații făcute, ci este măsurată după fapte. De 42 de ori în Biblie este menționată această afirmație: oamenii vor fi judecați după faptele lor. Nu vă temeți de nedreptatea care este în lume și pe care nu o poate rezolva nicio instituție, nici bisericească, nici laică. O nedreptate mascată, o nedreptate care ne lovește în suflet și ne produce atâtea lacrimi și durere. Nu vă temeți, va veni vremea când cineva care are dovezi suficiente va chema pe fiecare om la judecată. Atunci se va face adevărata dreptate. Atunci. Moartea va fi și ea nimicită la sfârșit, spune cuvântul Domnului. Observați care sunt victimele locului unde arde foc și pucioasă. Sunt 8 victime. Prima, închinătorii fiarei care au primit semnul ei. Apocalipsa 14, 10 și 11. 2. Anticrist și profetul mincinos. Apocalipsa 19 cu 20. 3. Diavolul însuși. Apocalipsa 20 cu 10. 4. Oamenii care nu au avut numele scris în cartea vieții. Numele este scris în cartea vieții când un om îl primește prin credință pe Hristos și se pocăiește de faptele vechi, îndreptându-se după cuvântul lui Dumnezeu și după, și sau mai bine zis, prin puterea lui Dumnezeu. Atunci numele lui este scris în cartea vieții. Oamenii care n-au numele scris în cartea vieții și doar în registru de membri ale celei mai sclipitoare biserici de pe pământ nu ajung în rai, ci merg în locul acesta de foc și de pucioasă. Sigur că astăzi oamenii ascultă Evanghelia și în mintea lor găsesc justificări și mai au un pic de timp să folosească justificările. Dar când va începe vremea aceea, justificările lor vor arde împreună cu ei. Evanghelia aceasta a fost și va rămâne adevărată. S-a împlinit și se va împlini până la ultima virgulă din ea. Măriți să fie Domnul! 5. Oamenii lași, necredincioși, scârboși, ucigași, curvari, vrăjitori și idolatri, ei vor fi prezenți în lacul acela de foc și de pucioasă. Asta e expresia Bibliei. Lac, lac. Apocalipsa 21:8. Oamenii care practică urciunea și minciuna. Oamenii care practică urciunea și minciuna. Apocalipsa 21:27. 7. Oamenii care își permit să adauge la Biblie sau să scoată din Biblie potrivit doctrinelor denominaționale din care fac parte. Adică, dacă fac parte dintr-o denominațiune, opresc din Biblie 3 sferturi și un sfert care nu se încadrează în denominația mea, atunci o spiritualizez. Și spun, asta nu vorbește despre, nu înțelegi tu bine. Și o spiritualizează până când nu mai înseamnă nimic. Și 8. Îngerii căzuți, 2 Petru 2 cu 4 sau Iuda 6. Toate aceste 8 categorii de oameni vor fi într-un lac de foc și de pucioasă pentru vecii vecilor. Cartea vieții devine reperul și etalonul pentru judecata lui Dumnezeu. Doar cartea vieții. Dumnezeu nu mă va pune pe mine să aduc dovezi pentru dumneata, nici pe dumneata să aduci dovezi pentru mine. Nebunia aceasta în care sunt așezați oamenii, organizațiile religioase, este o nebunie care nu vine din Duhul, vine din fire. Este o concurență care are în vedere nu spiritualitatea, ci pozițiile lor și interesele lor și câștigurile lor. Dumnezeu nu va avea nevoie de ce spune unul sau altul. Dumnezeu însuși, care cunoaște toate lucrurile, este Dumnezeul care cunoaște toate lucrurile. El însuși, prin cartea vieții, în care scriu doar ființele cerești, care va deveni un reper și un etalon pentru judecata oamenilor, aceasta va fi suficientă pentru noi la sfârșitul veacurilor. Păstrați-vă până atunci cu răbdare și pocăință. Și ați câștigat premiul, frați și surori. Numele în cartea vieții se scrie în baza faptelor. Se scrie în baza pocăinței personale și în baza credinței Mântuitorului Iisus Hristos. Nu se scrie în baza faptelor. Numele în cartea vieții nu se scrie în baza faptelor, se scrie în baza credinței și a pocăinței. Însă faptele confirmă sau infirmă. Nici o faptă bună nu poate mântui un om care nu s-a pocăit și nu a crezut în Iisus Hristos.
Nici o faptă bună din lumea aceasta nu poate să mântuiască un om care nu l-a primit pe Iisus Hristos în mod personal în inima lui. Cuvântul Domnului spune lucrul acesta în multe locuri. Citiți Isaia, capitolul 64, cu versetul 5, eu nu mai am timp să-l mai citesc, mai fac o afirmație și închei. După cum nici cea mai măreață faptă bună nu poate să mântuiască pe cineva dacă nu se pocăiește în mod personal și dacă nu crede în Iisus Hristos în mod personal și dacă nu-L urmează pe Domnul Iisus Hristos în mod personal, tot la fel. Nici o faptă rea nu poate condamna pe un om care se pocăiește de fapta aceea. Ioan, capitolul 2, versetul 2. Tot la fel, nicio faptă rea nu poate condamna pe cineva care s-a pocăit de fapta aceea. Noi oamenii ne aducem aminte de trecutul lui și spunem ce a făcut rău cu 10 ani în urmă. Dacă nu cu 15, dacă nu cu 20, pentru că vrem neapărat să spunem lucruri rele despre el într-o anumită situație, unde vrem să-i o luăm înainte și nu putem. Însă pentru Dumnezeu, când un om se pocăiește de o faptă rea, fapta aceea rea nu mai există. O astfel de faptă rea de care un om s-a pocăit nu îl duce în iad, nu îl condamnă. Aș vrea în seara aceasta, dragii mei, să stăm înaintea Domnului. Și chiar dacă am încercat să prezentăm un subiect atât de amplu, doar în 40 de minute, și am alergat cu toată viteza prin textele, prin câteva texte biblice și prin câteva idei ale istoriei bisericii, aș vrea în încheiere să stăm împreună înaintea Domnului și să ne rugăm și să ne gândim la următorul lucru. Frați dragi, oamenii fac ce vor cu această carte. Și în funcție de școlile de gândire sau de biserica locală unde au fost educați, oamenii cred ce vor anumite texte biblice. Dar această carte nu spune ce vrem noi, ea spune ce vrea Dumnezeu. Și la sfârșit, noi oamenii, în mod absolut individual, vom fi judecați unu câte unu, în funcție de cartea aceasta și în funcție de cartea vieții. Pentru că această carte este dovada lui Dumnezeu că am avut în mână cunoștința despre Dumnezeu și despre noi ani de zile, iar cartea vieții este dovada că în timpul acestei vieți ne-am făcut timp cu pocăință și credință în Hristos să ne pocăim și să ne mântuim sufletul. Uitați-vă la noi, cu 10 ani în urmă eram alți oameni. Peste 10 ani nu știu dacă mai suntem aici. Ceea ce este important este faptul că noi trecem prin timp și odată cu el îmbătrânim și ne apropiem de lucrurile acestea pe care le studiem de 52 de lecții. Și atunci Dumnezeu ne va chema cu toată seriozitatea și exigența și dreptatea divină la judecată. Pentru că am știut lucruri cu care am glumit, am știut lucruri cu care ne-am jucat, am știut lucruri cu care am fost nepăsători, sub pretextul nu te stresa, frate. Aș vrea în seara aceasta să vă îndemn cu toată responsabilitatea. Puneți-vă la inimă faptul că cerul nu va deveni niciodată gluma de pe pământ, pentru că Dumnezeu e bun. Acolo vor merge doar oameni care s-au judecat în funcție de realitate și în funcție de principiile lui Dumnezeu și care s-au pocăit atât de mult, cu aceeași intensitate cu care au păcătuit. Dacă mare ți-a fost păcatul, mare trebuie să-ți fie pocăința. Dacă lung ți-a fost păcatul, lung trebuie să-ți fie pocăința. Vă spun toate aceste lucruri nu pentru că nu le știți. Toți ați putea să veniți la amvon și să le spuneți celorlalți. Dar vi le spun, frații mei, pentru că am îmbătrânit cu scripturile în mână și pentru că vine judecata lui Dumnezeu. Și 5 vor intra și 5 vor rămâne. Și o femeie de la moară va rămâne și nu va intra. Și un bărbat după acoveriș va rămâne și nu va intra. Și unul din pat va intra, iar celălalt va rămâne. Pentru că Dumnezeu va fi exigent. Vă îndemn pe dumneavoastră și pe cei care se uită astăzi la un computer sau vor asculta vreodată această predică. Vă îndemn la pocăință maximă. Pentru că este singurul lucru care îl facem în favoarea sufletului nostru, nu pentru alții. Aș vrea să ne luăm timp și cu multă tragere de inimă să ne rugăm, pregătindu-ne sufletul pentru vremurile care ar putea fi îngrozitoare pentru oamenii care nu se pocăiesc. Vă invit cu respect să ne ridicăm și să ne rugăm Domnului cu pocăință.
Sperăm din inimă că prin mesajul biblic pe care tocmai l-ați ascultat, Dumnezeu a atins sufletul dumneavoastră, încurajându-vă să reveniți alături de noi pe www.betani.cc sau pe www.bisericabetania.com. Vă mulțumim, Dumnezeu să vă binecuvinteze!